Ai auzit de Curtea Penală Internațională, nu? Numele sună serios, chiar intimidant. Dar ce înseamnă în realitate? Gândește-te așa, dacă mâine Vladimir Putin sau Benjamin Netanyahu ar ateriza pe aeroportul din București, România, teoretic, am fi obligați să-i arestăm. Sună nebunesc, dar asta scrie pe hârtie. Și totuși, chiar îți imaginezi că poliția română ar încerca să pună cătușe unor lideri aflați în funcție? De fapt, ideea unei justiții internaționale nu e nouă. Prima dată a apărut serios pe masă după ororile celui de-al doilea război mondial. Tribunalul de la Nürnberg a judecat liderii naziști pentru crime de război și crime împotriva umanității. Apoi, la Tokyo, alți lideri japonezi au fost aduși în fața instanței. Acestea au fost tribunale speciale, create pentru un context anume. Și deși au fost criticate pentru faptul că învingătorii i-au judecat pe învinși, au rămas ca punct de plecare. După anii 1990, ideea a revenit în forță. Conflictele din Iugoslavia și genocidul din Rwanda au șocat lumea. Imaginile cu masacre, lagăre și milioane de refugiați au dus la crearea unor tribunale ad hoc. Tribunalul Penal Internațional pentru fosta Iugoslavie și cel pentru Rwanda. Au fost primele instanțe internaționale moderne care au condamnat lideri politici și militari pentru crime de război și au arătat că așa ceva e posibil. Dar pentru fiecare nou conflict trebuia să creezi un tribunal separat. Era complicat și lent. Așa a apărut ideea unei curți permanente. Curtea Penală Internațională. În 1998, la Roma, s-a semnat tratatul care a pus bazele instituției. A intrat în vigoare în 2002 și și-a stabilit sediul la Haga, în Olanda. Scopul declarat era nobil, să fie un loc unde să fie judecate cele mai grave crime atunci când statele nu vor sau nu pot să o facă singure, adică genocid, crime de război, crime împotriva umanității și, mai recent, agresiunea militară. România a ratificat statutul de la Roma din start, în 2002. Asta înseamnă că am acceptat regulile jocului. În teorie, dacă un mandat e emis pe numele cuiva și persoana respectivă ajunge pe teritoriul nostru, noi trebuie să acționăm. Dar nu toate țările au făcut la fel. Statele Unite, Rusia, China, India și Israel au refuzat. Motivele? Toate diferite, dar cu un fir roșu comun. Niciuna nu vrea ca altcineva să-i judece conducătorii sau soldații. Statele Unite spun că, pentru că armata lor operează peste tot în lume, există riscul ca soldații să fie acuzați politic. De aceea nu au ratificat. Rusia nu avea cum să accepte, mai ales având în vedere Cecenia, Georgia sau, mai recent, Ucraina. China și India au respins ideea din motive de suveranitate. Iar Israelul, criticat de ani de zile pentru conflictul cu palestinienii, nu avea niciun interes să fie expus în fața unei instanțe internaționale. Și totuși, peste 120 de state au intrat. Majoritatea Europei, America Latină, multe țări africane. Dar chiar și printre acestea există ezitări. Pentru că, în practică, Curtea nu are propria poliție. Ea depinde de statele membre ca să facă arestările. Asta duce la paradoxuri. În martie 2023, Curtea Penală Internațională a emis un mandat de arestare pe numele lui Vladimir Putin pentru deportarea copiilor ucraineni. Pe hârtie, dacă ar călca pe teritoriul României, ar trebui arestat. Dar în realitate, îți imaginezi că guvernul de la București ar da ordin jandarmilor să-l rețină? Consecințele ar fi imense. Și nu e doar o ipoteză. Avem precedentul Omar al-Bashir, fostul președinte al Sudanului. În 2015, al-Bashir a mers liniștit la un summit în Africa de Sud, deși avea pe numele lui un mandat emis de curte pentru genocid în Darfur. Africa de Sud era stat membru, deci obligată să-l aresteze. Nu l-a arestat. L-au lăsat să plece. Abia după, instanțele interne au spus că guvernul a încălcat legea. Dar ce mai conta? Omul era deja în avion. Alte exemple arată aceeași tendință. Liderii acuzați au călătorit în țări membre fără să fie deranjați. Și asta a creat critici serioase. Mulți spun că Curtea Penală Internațională judecă doar peștii mici, în special lideri africani, și evită să se atingă de marile puteri. Statistic, majoritatea dosarelor deschise au vizat Africa. Asta a dus la acuzații de părtinire, chiar și de neocolonialism juridic. Și atunci, unde intră România în ecuație? Oficial, noi am acceptat să respectăm statutul de la Roma. Dar suntem o țară mică, prinsă între obligațiile internaționale și realitățile geopolitice.
Dacă Putin ar ateriza la Otopeni, legal ar trebui să-l arestăm. Politic ar fi sinucidere. Dacă nu l-am arestat, am încălcat legea internațională. Orice variantă e pierzătoare. Mai mult, România e membră NATO și a Uniunii Europene. Asta înseamnă că, cel puțin teoretic, ar trebui să se alinieze la regulile Occidentului. Uniunea Europeană susține Curtea Penală Internațională, o finanțează și o sprijină. Dacă România ar refuza să aplice un mandat, ar fi criticată imediat de Bruxelles. Dar ce înseamnă aplicarea unui mandat, în practică? Nu e suficient să spui îl arestăm. Ar trebui implicată poliția, armata, serviciile. Ar fi nevoie de o protecție internațională serioasă, altfel consecințele ar fi imposibil de controlat. România nu are capacitatea de a gestiona singură o asemenea criză. Curtea Penală Internațională are și câteva succese. A condamnat lideri de miliții din Congo, a obținut condamnări pentru crime de război în Uganda și Republica Centrafricană. Dar toate aceste cazuri au avut un element comun. Statele vizate erau slabe și nu aveau sprijinul marilor puteri. De aici vine și o mare întrebare. Câtă putere reală are această instanță? În teorie, e o autoritate globală. În realitate, depinde complet de voința statelor. Și marile puteri, cele care ar conta cel mai mult, nu joacă după regulile ei. În cazul Israelului și al lui Netanyahu, situația e la fel de complicată. În anul 2024, procurorul curții a cerut mandate de arestare pentru Netanyahu și alți oficiali israelieni, dar și pentru lideri Hamas. Teoretic, dacă Netanyahu ar călca în Europa, ar putea fi arestat. Practic, e foarte puțin probabil să se întâmple asta. Israel nu recunoaște curtea, iar aliații săi cei mai importanți, Statele Unite, nu au nici ei obligația să colaboreze. România însă e membru obedient. Noi am semnat, am ratificat, am zis, da, respectăm regulile. Dar asta ne pune într-o poziție delicată, pentru că atunci când lumea întreagă închide ochii, noi rămânem legați de obligațiile legale. De fapt, toată povestea asta arată un adevăr mai mare. Dreptul internațional există, dar e aplicat selectiv. Politica bate legea. Când e vorba de lideri puternici, regulile devin opționale. Când e vorba de state mici, regulile devin obligatorii. Și aici e marea ironie. România, ca membru al curții, are obligații clare. Dar în lumea reală, e imposibil să le aplici împotriva celor care contează. Exact ca un arbitru pe un teren unde jucătorii mari fac ce vor, iar cei mici trebuie să respecte fiecare regulă. Așa că întrebarea rămâne, dacă Putin sau Netanyahu ar veni vreodată la București, ce am face? Am respectat legea internațională și am încercat să-i arestăm cu toate consecințele? Sau am întoarce privirea și am spune, nu e treaba noastră? Indiferent de răspuns, un lucru e sigur. Curtea Penală Internațională e un ideal frumos pe hârtie, dar în lumea reală funcționează doar atunci când politica îi permite. Și pentru țări ca România, asta înseamnă că vom rămâne mereu prinși între obligații și realitate.